Astăzi aș vrea să vă vorbesc despre rugăciune, credință și biruință. Chiar Domnul Iisus a vorbit despre legătura puternică dintre toate aceste elemente atunci când a afirmat că orice vom cere cu credință vom primi. Dacă ați avea credință cât un grăunte de muștar ați zice muntelui acestuia, mută-te de aici acolo și s-ar muta. Cu alte cuvinte, Domnul Iisus a spus că este o relație foarte strânsă între rugăciune, credință și biruință. Așadar, dacă vrei să ai parte de biruință, ai nevoie de credință și de rugăciune în viața ta. Biblia vorbește despre un om pe nume Ozia. Poate că-ți sună familiar acest nume și te face să te gândești la viziunea pe care Isaia a avut-o atunci când acesta a murit. În anul morții împăratului Ozia, Isaia l-a văzut pe Domnul șezând pe un scaun de domnie foarte înalt. Acum, dacă tot am amintit de Ozia, cred că dacă privim la viața acestui împărat, putem observa aceeași legătură dintre rugăciune, credință și biruință. Ozia a ajuns împărat când avea doar 16 ani. Vă puteți imagina ce înseamnă asta? Ce ar fi putut ști un tinerel la 16 ani despre economie și justiție sau despre binele societății evreiești pe care o conducea? Ozia habar nu avea toate dedesubturile politice și provocările la care trebuia să facă față. Dar știți ce spune Biblia despre el? Că pe vremea prorocului Zaharia, împăratul Ozia l-a căutat pe Domnul. Și atâta timp cât l-a căutat pe Domnul, el a avut parte de biruință. Dumnezeu i-a dat propășire și l-a binecuvântat într-un mod excepțional. Și atâta timp cât l-a căutat pe Dumnezeu, el a fost folosit într-un mod uimitor. Dar din nefericire, pe finalul vieții sale s-a semețit în inima sa și a fost necredincios Domnului Dumnezeului său. Dar până la urmă, cine îi dăduse biruință? Bineînțeles că Dumnezeu îi dăduse biruință, dar atunci când s-a mândrit, inima sa nu a mai fost predată Domnului în întregime. Biruința noastră nu ține de înțelepciunea noastră. Când era tânăr, Ozia, în ciuda lipsei sale de experiență, a avut parte de biruință, dar atunci când a început să spună, ia uite ce grozav sunt, și a început să se mândrească și să nu mai dea slavă lui Dumnezeu, nu a mai avut parte de nicio biruință. Și nu e așa că acesta este și cazul multora dintre noi? Nu e așa că și ție ți se poate întâmpla una ca asta și chiar și mie? Avem nevoie disperată de un duh de smerenie care va aduce în inima noastră acea credință care va spune: eu nu mă mai încred în mine, ci doar în Dumnezeu. Mă uit doar la El și aștept biruința sa. Fără El nu am înțelepciune și nu pot face absolut nimic. De aceea mă încred doar în El. Iar atunci când manifestăm o astfel de credință, intrăm pe tărâmul biruinței lui Hristos și vom putea spune muntelui: ridică-te și aruncă-te mare. Așadar, oricare ar fi problema, obstacolul sau muntele care stă în cale, nu uita că El va fi aruncat în mare. Așa că încrede-te în El chiar astăzi și El îți va da o biruință mare.